toate legumele se înțeleg între ele. Unele, dacă le pui una lângă alta, îți sabotează toată grădina. Țelina și morcovul nu-s deloc prieteni. Se bat pe aceleași substanțe din sol și își blochează creșterea reciproc. Rezultatul? Plante chinuite, recolte slabe. Ardeiul iute lângă fasole verde? Greșeală clasică. Fasole aduce antracnoză, iar ardeiul o ia din plin. Pete, ofilire, fructe ratate. Castraveții lângă dovleci? Sună bine, dar polenizarea devine haotică. Frunzele se îngălbenesc, planta slăbește, iar gustul dispare. Cartofii și roșiile atrag aceiași dăunători și aceleași boli. Ținuți aproape, îți infectează grădina cap-coadă. Salata cu brocoli? Nu se bat, dar nici bine nu le merge. Se încurcă în creștere, mai ales dacă solul e greu. Vrei o grădină sănătoasă? Ai grijă nu doar ce plantezi, ci și lângă ce. Unele se ajută, altele se sufocă. Urmărește-mă pentru și mai multe ponturi despre cum să-ți faci grădina să prospere.